Domnule Usate, bună seara, sper că ne auziți și ne vedeți. Bună seara. Poate dumneavoastră puteți comenta rezultate preliminare. Avem deja procesate 88% din procese verbale. Maia Sandu are 51,57%, Igor Dodon 48,43%. Cum comentați aceste rezultate și cum credeți care este aportul dumneavoastră la acest rezultat? În primul rând, aș vrea permisiunea dumneavoastră și invitație din studio să emânăm un buchet de flori lui Igor Nicolaevici, că la noi oleac cu boxer, oleac cu culoc. Eu am văzut că deja mi-mi pare rău că n-am patentat culocul. Mi-mi pare rău că n-am patentat culocul. Cam avem să am vânzări, cred că deja se exportez mai mult decât fructele moldovene și nu ieși în Federația Rusă. Este un răspuns a cetățenilor la toate fake-urile, la toate fără de legerile care au avut loc. Eu am vorbit acum cu primarii din toată țara, deci peste 40, jur de 40% doamna Maia Sandu a obținut în Bălți, dar noi am bătut alarmă încă de ieri, că ieri s-au împărțit deja seara peste, au venit socialiști, deputați, au mânat, au adus sute de cereri prealabile pentru urna mobilă, scrise de aceeași persoană, aceeași mână. Până la urmă, dacă avem noi astăzi 52-48, doar având prelucrate câteva zeci de secții de vot din diasporă, eu cred că Igor Nicolaevici mâine dimineață taman s-a trezit, frumușel, așa, de-amână stărlucească, așa cum o stărlucit până acum. Steaua lui, eu cred că deja au rămas cel puțin și fără bec, și fără energie electrică. O să fie undeva 58-42 sau chiar 60-40. O să fie cifrele finale. Ar însemna că toată minciuna, milioane de euro investite și cel mai important lucru este că astăzi el a demonstrat că a devenit un simbol de ură. Că vă dați seama, dacă să ai tu o susținere externă deschisă, să nu fii limitat în cheltuieli, să ai zeci de analiști consultanți. Aici vreau să-i mulțumesc acum separat consilierului lui Dodon, domnului Dorian Furtună, care i-a scris piciul despre ele electoratul paralel. Doamne ferești să făceați Dodon la oficiu, pentru Dorian Furtună prin speech-ul și Dodonul a început a hodorji la conferință de presă și până la urmă săracul nici nu a reușit. Adică el din mers a înțeles ce a făcut. Domnule Usate. Mulțumesc la toată echipa lui Dodon, cu l-am grăbat, cu Doamne ajută. Deja mâini pe mâini trebuie să mă duc să dau medalii la vreo 5 persoane din staful lui Dodon. Eu sunt sigur că le-au meritat. Domnule Usate, eu sper că ne auziți. Ne auziți acum? Da. Eu vreau să intervin cu câteva întrebări. În primul rând, nu pot să nu vă întreb, iată, de ce n-ați luat exemplul domnului Chirtoacă, care s-a dus în sediul PSRM cu un cadou pentru Igor Dodon, puteați și dumneavoastră cu buchetul pe care l-ați făcut. Dar nu știți cum, Natalia, Vreau să întreb, personal ați făcut acest buchet? Da, sigur. Pe Dodon ne l-am pus lângă geam pe Dodon să meargă lumea. Știți cum? Deja el e monument, simbol al corupției în țară. Și eu vă asigur că ne spunem la CNA, eu sunt sigur că statuia lui Dodon o să fie în următorii 2-300 de ani ca simbol al corupției în Republica Moldova. Aveți de gând să transmiteți, nu știu, prin curier la sediul PSRM acest buchet? Doamna Natalia, nu spate de bătut joc de părțile batamate, știți cum? Eu doar vă întreb. Eu vă întreb, serios. Dacă domnul Pizrimciuc, așa văd că dispoziția are bună, oare pare bine că nu s-a dus în staful lui Dodon, ori eu nu înțeleg de ce așa de vesel. Eu nu m-am imaginat de buchet. Apreciez umorul. Doamna Jantoan, vă rog frumos, nu mai spuneți în direct că ele Usate are doar de centru stânga. Am demonstrat în primul tur că în România pe noi mai mulți ne-au votat decât știți unioniști împreună. Domnul Usate, eu am spus că și de pe dreapta aveți. V-am spus și de pe dreapta aveți. Bun. Domnul Usate, încă o întrebare. Domnul Usate. Я вам делаю такую хорошую политическую нишу, а вы сейчас еще это опровергаете. Да. Думаю, я считаю, что мы сейчас должны начинать выражать соболезнования Додону.
потому что это все-таки удар. Я в ближайшие дни, там я уже получил несколько смс-ок с Москвы, там уже быстро включают резервный план. Возможно, его... В этом был мой вопрос, господин Усатый, в этом был мой вопрос. Что, какая будет сейчас реакция русских, Наталья, по вашим данным? Наталья, послушайте, значит, уже в Москве сейчас очень серьезный шум, ну, как минимум, я бы так сказал. Значит, уже буду делать Дадону предложение, чтобы Ивон Чебан возглавил ВСРН, потому что вот Дадон как бы уже списанный. Если Дадон не будет слушаться, Ване создадут новую партию сейчас, ну, то есть начинается новая эпоха, но меня интересует другое. Наши граждане объединились сегодня против борьбы с коррупцией, люди, которые говорят на разных языках, да, люди, которые... Значит, большая часть граждан страны все-таки поняли, что коррупция – это номер один, и стране нужны досрочные парламентские выборы, мы должны очистить этот бордель. Это главная задача, и люди, я считаю, что это две позиции, которые объединили все граждан страны. Борьба с коррупцией, потому что Игорь Дадон, вы понимаете, еще риф 2 сантиметра, у него уже на одной щеке написано «Бриони», на другой написано «Дольче Габбана», в одном глазу курс доллара, в другом курс евро. И, ну, куда? С этим багажом как бы нашей стране дальше уже идти было нельзя. Юврал Сенчер с Кузом Паца Диаспори, Сапрочедат, партии Урыт, Налову, Дитули, Секти, Дивот. Я вам видит, пропонер, если организует следа, он объем следу, как бюллетень Дивот, Пентруами, Дом Учмил, Шевченко, Сайкспуск, ну, если посетил с фильмом, ему Бичинчми, Дивот. Пентрукаста есть и лечь, Дом Русаты. Игор Боцан в Риасу интервью на Арион Трибаре, ворок, Дом Боцан. Бună seara, domnul Усатый. Întrebarea mea e foarte serioasă. Când credeți că vor avea loc alegeri parlamentare anticipate? Cu amici, cu Boguslav, în mai le avem, domnul Boțan. Ori, ori nu vreau, eu din mâini și eu dezbracat în direcție. N-ați aștept să înțeleagă ușor cu Dodon, partea Vatamată cu partea în Interpol. Am o importanță, vrei și Șilans, că acum înțelegeți, platforma, da, nu vrea anticipate, PD nu vrea, Pro-Moldova nu vrea. Шамаден, конечно, сайт заявился, не один защитник, депутат, что-то же. А никакого пыль в Атамахе с прямой, как ему пора отвечать, у них сейчас последний синокос, он залезет с кумки. И Олег Михайлович, ну, мы не мерим парламенту, Витор, Шедержа, Шенки Игорь Николаевич, потерпевший, Суатаугат Ладынши, Дон Смяргазан античпать, Каньел Анлог, где три зашитки депутата, сайт был максимум до удачи. Четыре партии, пальцы Ромына. А? Шофер и партийный копать с Ромына. Нет, ну даже если он останется там, то они наберут максимум 20. Поэтому Дадон также вошел в кружок этих потерпевших, к Дадон авиаплану с дизолви парламенту Эдуарда Кашнигалеза, на фоне победы и так далее.